Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Sunt Meme și ca de fiecare dată înainte de a începe, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Vin astăzi alături de voi pentru a vedea ce ne spune energia în weekend sau în acel moment în care tu accesezi înregistrarea. Ia de aici informațiile cu care rezonezi și ce simți că te ajută pe tine personal în viața ta. Vă mulțumesc pentru că faceți parte din această comunitate, pentru vizionare și pentru suport. Iar dacă acum mă întâlnești, mă asculți pentru prima dată și rezonezi cu munca mea, te invit cu drag să te abonezi și să apreciezi acest clip. Aprecierile voastre mă motivează, îmi susțin munca aici pe YouTube. Vorbim despre un weekend de tăcere. Asta simt, asta vă spun. Este un weekend în care toată lumea va avea un fel de agitație interioară. Ceva se schimbă, ceva este pe punctul de a se transforma, ceva este pe punctul de a se încheia. Poate fi un weekend pentru odihnă și pentru liniște interioară. Poate fi un weekend în care unii dintre voi aveți de rezolvat treburi administrative sau treburi care au legătură cu casa voastră. În legătură cu emisiunea de ieri mai clarificăm niște lucruri. Nu dau sfaturi pentru că nu am de ce să dau sfaturi. Eu vorbesc și împărtășesc experiențele mele, vorbesc și împărtășesc informațiile pe care eu le descoper, dar asta nu înseamnă că voi trebuie să urmați ceea ce spun eu aici, ci din contră, vă ofer informații pe care voi le puteți prelua, le puteți cerceta și voi mai departe, ba mai mult decât atât vă puteți întoarce aici pe platformă în comentarii să-mi spuneți și voi ce descoperiți, pentru că așa, la nivel de comunitate, putem construi împreună o viață mai bună pentru noi toți. Dacă eu am această capacitate de a înțelege lucrurile într-o formă diferită, dau informația, pentru că poate nu am competențele necesare să înțeleg chestiuni legate de lege sau de administrație publică și atunci când am nevoie, vreau și eu să fiu ajutată la rândul meu. Să vedem mai departe ce ne spune energia. Există, am descoperit că există Internet of Everything. În momentul în care eu am început să lucrez la Internet of Things, mi s-a părut uluitor cum poți face lucrurile de la distanță. Și toate aceste lucruri se fac prin conexiunea la internet wireless. Voi reveni cu mesaje și cu informații pentru ca voi să le înțelegeți. Mă simt și eu câteodată copleșită, de multe ori mă întreb de ce. La ce bun toate astea, pentru că oricum nu am niciun fel de putere să schimb ceva și apoi mi-amintesc că da, nu am nicio putere să schimb ceva singură. Dar mai mulți putem face asta. 13 și 14. Moartea și temperanța. Un echilibru. S-ar putea să fie pur și simplu o perioadă în care decizi ceva. Abandonezi o luptă sau te calmezi. Îți reglezi starea emoțională. Îți reglezi sistemul nervos. V-am spus că un om obosit nu gândește limpede. Escapism. Dorința de a te retrage din planul social. Întoarce-te la tine însuți sau însăți. Numărul 32. Împărăteasa și înalta preoteasă. Găsești o soluție. Iar soluția îți vine în liniște. Poate unii dintre voi studiați ceva, vă pregătiți pentru ceva sau dacă aveți ceva important săptămâna viitoare de făcut, pregătiți-vă acum. Atenție, dacă aveți un termen limită, pregătiți-vă încă din weekend. Pentru că pot apărea interferențe. Cineva este pregătit pentru o discuție sinceră. Avem aici un element al aerului. Poate în perioada următoare sau peste weekend, în timp ce tu te ocupi de lucrurile tale personale, primești un mesaj, primești un telefon, cineva încearcă să comunice cu tine sau verifică-ți inbox-ul, căsuța din e-mail, pentru a te asigura că ai toate datele, caută o informație pentru că acum se aliniază energia perfect și o poți găsi, asumă-ți responsabilitatea. Vă frământă niște întrebări pe unii dintre voi, să știți că nu are nimeni răspunsul potrivit pentru voi în afară de voi înșivă. Și o sabie, claritatea vine din tine. Numărul 7 este numărul misticului, numărul detectivului. Ideea care îți vine acum poate fi
inovatoare, poate fi de maximă importanță pentru tine sau se produce o schimbare, așa cum am spus, pentru că avem arcana moartea. Numărul 13 înseamnă empatie sau disonanță, discordie. Poate unii dintre voi sunteți profunzi în această perioadă sau poate vă puneți întrebări. Poate alții dintre voi nu doriți să vorbiți, să stați de vorbă cu niște oameni care vă tot caută și vă stresează. Alții dintre voi sunteți epuizați, vreți să scăpați de o responsabilitate, vreți să scăpați de niște lucruri care vă sunt puse vouă în față, în responsabilitate, în rutina zilnică. Foarte interesant pentru că aici personajul acesta vrea să facă o schimbare și vrea să își taie părul. Părul este extensia sistemului nostru nervos, părul este putere, părul este o antenă. S-ar putea unii dintre voi să fiți foarte sensibili la energie și în ultima perioadă să fi fost în diferite locuri sau să vă fi întâlnit cu diferiți oameni, cu diversi oameni și în consecință vă simțiți epuizați. Ar trebui să vă protejați capul, ori să vă protejați măcar mental când ieșiți din casă, ori să încercați sub o formă sau alta să vă acoperiți capul. Fiți de asemenea atenți la culorile pe care le purtați, pentru că, spre exemplu, negru absorbe tot, și emoție pozitivă și emoție negativă. Dacă vizitezi pe cineva în spital, nu este recomandat să te îmbraci în negru, pentru că vei pleca încărcat de acolo cu toate emoțiile negative, cu toată vibrația joasă. În schimb, dacă mergi la o petrecere unde sunt oameni optimiști, veseli, unde să spunem că sunt oameni prosperi, importanți, este recomandat să te îmbraci în negru, pentru că așa te poți alinia mai ușor la acea energie înaltă. Albul respinge, albul reflectă. Să vedem. 10 de monede. Asul de bâte. Asul de cupe. Regina de bâte. Uite, o energie frumoasă. O perioadă în care poți lua niște hotărâri. Bani, casă, familie. Determinare și voință. Ești puternic. Pentru unii dintre voi poate fi un weekend de revelații sau un weekend în care rezolvați foarte multe lucruri. Atragi ceva. Poate pentru unii dintre voi este o întâlnire. Cineva iese din izolare, cineva se deschide, este disponibil sau disponibilă o persoană pentru voi și se întâmplă cumva magic să stați de vorbă sau să vă gândiți reciproc unul la celălalt și în funcție de vibrația fiecăruia dintre voi și de încrederea pe care o aveți fiecare dintre voi în viață în general sau cât de optimiști sunteți voi ca oameni, există un potențial de a vă vedea față în față. Pentru alții dintre voi este o perioadă în care foarte important este să eliberați spațiul. Fie să faceți ordine în jurul vostru și obiectele care nu vă mai sunt necesare să fie îndepărtate din spațiul vostru personal, fie să încetați să mai stați de vorbă sau să urmăriți sau să vă doriți compania unor oameni care simțiți că vă fac rău. În zona relațiilor este o perioadă bună pentru familie, poate fi un weekend distractiv, un weekend în care petreceți timp împreună sau în care aveți niște planuri, vă faceți niște planuri să vă distrați, să vă simțiți bine, pentru că asta ajută cu siguranță. Aceia dintre voi care sunteți singuri, poate apărea o ocazie, poate apărea o invitație venită dintr-un grup de prieteni, să mergeți undeva și primul vostru impuls ar fi acela de a nu merge, de a nu ieși din casă. Ieșiți pentru că vă veți simți minunat. S-ar putea să existe așa din vorbă în vorbă cineva care să dorească să vă cunoască. Este o energie foarte bună pe care îmi doresc să nu o agităm. La nivel de plan material, prindeți încredere. Ori vă gândiți să vă schimbați locul de muncă, ori apare o idee, o situație favorabilă pentru voi, ori aveți voi succes, se întâmplă ceva bun în acest weekend. Poate vă cumpărați ceva frumos pentru voi, poate fi ceva de îmbrăcat, poate fi ceva pentru casă. Este un weekend în care s-ar putea unora dintre voi să vă intre salariul sau va intra salariul și acum puteți să vă faceți cumpărăturile de care aveți nevoie sau găsiți oferte, găsiți promoții.
Este bunăstare aici, prosperitate, indiferent despre câți bani vorbim. Aici sunt niște cireșe, un parteneriat. Da, este un weekend pentru petreceri pentru unii dintre voi sau pentru întâlniri, ieșit în oraș cu prietenii. Avem 8 de spade și 6 de bâte. Se rupe tăcerea, se dezgheață apele, energia devine fluidă. Încheieți săptămâna cu bine. Ceva ce a fost foarte fix se mișcă din loc. Unii mutați mobila prin casă sau faceți ceva, dar este ceva ce vă încântă. 7 de bâte. De voi depinde totul. Voi veți fi în rolul principal în acest weekend. Pentru alții dintre voi simt o situație de genul rece-cald. Poate la nivel amoros. Este o persoană care când vă caută, când dispare. Persoana aceasta este destul de orgolioasă sau de serioasă pentru că este teamă de gândurile proprii și de felul în care se simte lângă voi. 3 de monede. Poate fi o decizie importantă care are legătură strânsă cu locul de muncă. Pot fi niște bani, niște calcule, planuri pe care le faceți acum. O colaborare, vă vine o idee să colaborați cu cineva într-un anume domeniu. Ideea este că spuneți stop unor lucruri nefavorabile. Se încheie ceva ce v-a stresat enorm. Și dacă nu ați avut bani până acum, primiți de undeva, vă ajută cineva, se întâmplă ceva, găsiți niște bani, uitați de mult într-un buzunar, ceva de genul acesta. O ofertă de loc de muncă, o discuție cu cineva care îți face o propunere de colaborare, care te sprijină, te ajută în a-ți găsi un nou loc de muncă. Prosperitate. V-am spus că este un weekend în care energia este așa la nivel de prosperitate. Cumva lucrurile sunt liniștite, sunt bine. Avem Săgetătorul. Săgetătorul este un arhetip al petrecerilor, al ieșirilor în oraș, al întrevederilor cu prietenii. Strugurii înseamnă prosperitate. Uite, avem din nou numere în oglindă. Măi, reușiți ceva foarte, foarte important. Mă uit aici la acest simbol că seamănă cu un avocado. Deci mie îmi place foarte mult, dar nu este un aliment local și indicat este să mâncăm alimente locale. Uite, soarele. Este steaua. Avem aici soarele în spate, soarele încă o dată. Arhetipul Fecioarei și numărul 5, un echilibru. În 5 zile de acum înainte. Prin liniștea din weekend sau prin ce gândiți voi acum, în 5 zile de acum înainte, lucrurile se pot schimba sau mai durează puțin pentru că sunteți într-o etapă de tranziție. Conjuncția lui Mercur cu soarele în Fecioară acum să știți că ajută foarte mulți oameni să deschidă ochii, să se trezească la realitate, să se maturizeze, să vadă cu foarte multă claritate ce pot face pentru viitor, care sunt etapele următoare. Pentru alții dintre voi este o ofertă clară, o discuție clară, concisă, niște planuri foarte clare cu cineva drag, cu partenerul de viață, cu omul pe care îl iubiți sau din partea omului pe care îl iubiți. Ori omul pe care îl iubiți spune ceva de genul hai să mai trăim și frumos, să ne mai și relaxăm, ori își ia un angajament ferm față de voi în ceea ce privește viața voastră, în legătură cu ceva anume. Este succes. Este succes, vedeți, dar trebuie să acționați și voi. Să nu vă mai lăsați puterea din mâini. Un weekend de putere. Din nou numărul 23, 23 și numărul 5. Succes în justiție. Vorbiți cu un avocat. Ceva echitabil. O situație care se inversează în favoarea voastră. O situație care este corectă. Beneficiați de ceva corect. Vă surâde norocul. Este ca și când ați făcut bine cândva și acum efectul de bumerang vă întoarce binele făcut.
Uite, o încheiere, dar este o încheiere fericită. Avem 19, soarele, arcana soarelui și din nou numărul 5. Sunt fix 5 zile de duminică începând până pe data de 19 și pe 21 avem eclipsa. 19 este un fel de sacrificiu, mă sacrific eu sau fac eu ceva din generozitate pentru binele suprem al tuturor și aici este bunăstare, este ceva foarte bun sau poate fi vorba despre o soluție permanentă la ceva care s-a repetat, la o supărare mai veche, pentru că vă eliberați, scăpați de ceva. Chiar simt energia aceasta extraordinar de bună. Și aici sunt niște flori albe, respingerea durerii. Câteva zile în care vă veți simți bine, veți fi optimiști. Să vedem ce ne spun și talismanele. Uite, unii dintre voi puteți repara o relație, iar pentru alții dintre voi este imunizarea. Exclud energia joasă din viața mea. Exact cum am spus, unii dintre voi puteți repara o relație, cineva poate reveni asupra unor gânduri, asupra unor decizii, vă puteți reveni la nivel medical, vă puteți reveni la nivel financiar sau cineva încearcă, își cere scuze, mai vrea o șansă. Evenimentul de lună nouă, eclipsa parțială de soare, în Fecioară. Hai să încercăm, hai să vedem fiecare dintre noi ce a făcut. Puteți sta de vorbă, fără ceartă, fără scandal, fără reproșuri. Pentru că, uite, de această dată, parcă discuția este mai rațională, mai clară. Tu ești constanta mea. Așa cum am spus, o situație se rezolvă permanent. Ceva ce puteți rezolva. Te iubesc. Unii dintre voi poate sunteți ceruți în căsătorie pentru că avem acest simbol oficial. Punctele cardinale, o aliniere, acea crei coroană, calculele bine făcute, o strategie care dă roade. Ați avut răbdare și a meritat. Pentru unii dintre voi este o perioadă în care să încercați să eliminați adicțiile. Avem și asul de monede aici. Un eveniment fericit care se declanșează pe parcursul acestui weekend, energetic vorbind la nivel de potențial, către stabilitate, ceva ce nu credeați că este posibil. Un prieten foarte bun vă ajută, merge braț la braț cu voi. Pentru alții dintre voi pot fi evenimente care implică animalele de companie. Vals. Voi mergeți la petreceri unii dintre voi. Vals. Plutiți. S-ar putea unii dintre voi să plutiți de fericire. Nu neapărat în weekend, pentru că fiecare manifestă potențialul diferit. Dar în această perioadă lucrurile se aranjează frumos pentru voi, pentru că vă împuterniciți voi singuri. Un val. Trebuie să te urci pe val. Acum este momentul, nu pierde timpul. Pentru alții dintre voi poate fi o situație de genul am pierdut foarte mult timp gândindu-mă la asta, făcând acest lucru, a venit vremea să încerc și altceva sau trebuie să știu, aflați ceva, un vis care te face să cânți sau nici în visul meu nu mă gândeam că așa ceva este posibil, cânt de fericire. Poate fi o petrecere, o nuntă la care mergeți. Poate fi un curs, un seminar, undeva unde mergeți și vă încărcați cu energie pozitivă. Ieșiți cu bine dintr-o situație. Și avem inițialele F și E. Fier și anemie. Să fiți atenți. Un salut din partea cuiva. Pe unii dintre voi vă caută cineva în weekendul acesta sau vă vizitează sau vă întâlniți și lămuriți niște lucruri. Sau pur și simplu vă invită în oraș cineva nou. Mergeți, pentru că poate ieși frumos. O sumă de bani importantă sau o certitudine din partea cuiva important. O persoană pe care iubiți, o declarație de dragoste, ceva se vindecă, ne putem împăca.
Sau ajungeți la concluzia următoare, parcă nu este atât de rău totul. Știți care este părerea mea și o spun acum ca să rămân aici înregistrat și vom vedea în câțiva ani. Am așa o senzație de organizație condusă de inteligență artificială. Este ca și când noua religie mondială va fi inteligența artificială. Homo sapiens a dat tot ce a putut. Este un fel de naștere a lui Homo Deus, Homo Robo Deus, ceva de genul acesta. Pentru că oamenii au atins capacitatea lor maximă de a face anumite lucruri și au nevoie de o actualizare. De o actualizare de sistem nervos despre care vă tot vorbeam. Suntem cumva trași pentru că nu există altă alternativă. Asta cred eu că se întâmplă acum, că se dorește, nu că este neapărat ceea ce noi avem nevoie. Singur guvern în care inteligența artificială decide pentru că ea poate fi obiectivă, pentru că oamenii nu mai sunt capabili să decidă singuri. Găsim și în textele religioase cele 7 trompete, The Last Trumpet, când sună ultima trompetă. Păi ultima trompetă este președintele 47, numărul 11, și anterior a fost numărul 45, numărul 9, 9/11, și acolo au fost 2 turnuri, gemene, înalta preoteasă, informația. Bine, nu intru mai mult în detalii, dar ca idee. Deci trebuie sub o formă sau alta să ne trezim. Să ne trezim din visare, tocmai pentru a nu ajunge să fim artificiali. Vă mulțumesc frumos! Vă doresc să aveți un weekend minunat, plin de iubire, să fiți bine sănătoși oriunde v-ați afla în această lume și să ne auzim cu drag și cu bine și data viitoare. Pa, pa!